Bună ziua! Bine ai venit la podcastul Regina Închisorilor. Ne aflăm la Penitenciarul Ploiești și avem astăzi un invitat, Mușat Ionuț Lucian. Ionuț, o să te întreb pe tine pentru ce ești condamnat, care este pedeapsa ta și să ne spui cum ai ajuns în penitenciar. În penitenciar. Români, în primul rând, sunt condamnat la o pedeapsă de 4 ani și 10 luni pentru viol. Mai nou, 5 ani diferență între vârstă, adică nu fapta însăși, dar după 5 ani diferență, legea implementată de domnul Claus Iohannis în 2024, numai act sexual cu minor se consideră viol, după noul cod penal. Adică nu e fapta săvârșită însuși, cum mai face fapta de viol. La mine e diferența de vârstă 5 ani și asta m-a trecut direct la viol, în care am fost condamnat în primă instanță la 12 ani, în a doua instanță am fost condamnat la 7 ani și după aceea la 4 ani și 10 luni sub limita de pedeapsă, minimul de pedeapsă, pentru recunoaștere, mi-a scăzut o treime, și pentru faptul că am fost sincer. Adică am colaborat cu organele de cercetare penală, de la început până la bun sfârșit, mi-am asumat, am ajuns la pușcărie pur și simplu dintr-o greșeală. Câți ani ai? 30. Ca vârstă? 30, fac 31 acum, pe data de 24 iulie. Și fapta s-a întâmplat? În 2024, pe data de 15 aprilie. Și să înțeleg că fata era minoră? Da. Cum s-a întâmplat? Cum? Pur și simplu m-am dus la un prieten, l-am luat de la sală, l-am condus acasă, mi-a spus să rămân la el să mănânc, am rămas la el. Când am ieșit afară din interiorul blocului, erau 3 fete pe o bancă. Și una dintre ele m-a întrebat dacă am o brichetă. I-am spus că da, le-am oferit bricheta. În discuție m-a întrebat de unde sunt, le-am spus de unde sunt. La rândul meu le-am întrebat și eu de unde sunt, mi-au spus de unde sunt. La care una dintre ele, mai mult tupeu, mi-a spus așa: dacă pot să le duc și pe ele acasă, deoarece are ultima mașină la 11:30 noaptea. Asta fiind duminica. Le-am zis că da, ce mi-era de la șotrele până la mine unde stăteam 2 km distanță. Le-am dus, mi-a cerut un Facebook, i-am dat Facebook-ul, seara pe la 11:30 eram la OMV la Câmpina, aveam o cafea. Primesc o notificare pe Messenger. Mă uit, mesaj de la ea, ce fac? I-am spus că sunt în oraș la OMV, beau o cafea, mi-a zis că să stau acolo, că traversează strada, că e pe schelelor, face decât 2 minute. A ajuns și acolo, am băut o cafea, ne-am văzut, am întrebat-o ce vârstă are, mi-a spus că mai are 3 zile și face 19. Pur și simplu pe mine asta m-a trădat. Era o persoană foarte dezvoltată, înaltă, părul până aproape de trecut de fund, 1,78 m și nu am cerut buletin. M-am văzut cu ea lunea și mai m-am văzut o dată cu ea vinerea. Am fost la o gală de sporturi mai nouă, RXF. Venind de acolo am văzut că tot butona telefonul și am întrebat ce nu e în regulă, ce se întâmplă cu tine? La care ea mi-a spus așa, că e tot în regulă, că i-a scris bunicii ei că rămâne cu mine peste noapte, că am întrebat-o, dar ai vorbit și cu mama ta? A zis că da, că i-a spus că rămâne cu mine. Și zic, da, cum cu mine, atâta timp cât noi ne cunoaștem de o săptămână? Și i-am spus că rămân cu un băiat peste noapte, că ești prietenul meu, i-am spus la bun început că vorbesc cu un băiat, i-am spus că vorbesc cu un băiat de mai mult timp. Zic, bine. Și dimineața m-a sunat șeful de post de la mine de acolo. Salut, mă, Ionuț, ce faci? Să trăiți, bine, dumneavoastră, ce du-te până la colegii mei la Câmpina, că zice, vor să vorbească ceva cu tine. M-am dus acolo, am ajuns acolo, tot în regulă. Ca să-l văd pe tatăl ei și pe bunica ei pe o bancă și venind organele de cercetare penală, așteaptă puțin. A venit doamna care m-a anchetat și m-a întrebat ce s-a întâmplat, unde am fost, că de ce n-am răspuns la telefon. Eu efectiv dormeam, n-am auzit telefonul, l-am avut pe silențios. Ea de ce n-a răspuns la telefon? Asta a fost întrebarea, pentru că ea a fost activă până la ora 4:30 dimineață, pe WhatsApp. Și eu tot țin să și consider și cred că la mine a fost mai mult, cum să zice pe termenii ăștia de aici din penitenciar, cât și afară, ok. Pentru că ei au urmărit altceva. Eu aveam o mașină în 2022, un BMW M4, și cred că fi crezut că a pus mâna pe cloș cadaur, fi crezut că sunt cine știe ce băiat. Și probabil nu știa că s-a schimbat legea și ei vreau bani, probabil. Pentru că nu numai eu sunt în dosarul ăsta, mai este și alți băieți care, după expertiza telefonului, i-au luat și pe ei. Și efectiv
ca să vă spun așa, ne-am pachetat pe toți. Toți familiști și eu la rândul meu atunci eram cu concubina, fosta concubină. Nu mai eram împreună, dar păstram legătura pentru copil. Și ca să aflu că e și băiatul primarului și alt băiat tot altui domn primar. Toți erau cu aceeași fată? Aceeași fată, niciunul nu știam de noi și pe toți ne-am pachetat cu aceeași vrăjeală. Vârsta, care e 19 ani și pur și simplu. Și doar tu ai ajuns la pușcărie sau și ceilalți? Eu am ajuns la pușcărie, am înțeles că alți 2 sunt pe arest și încă 2 sunt în fază aproape preliminară, adică așteaptă apelul să vadă rămâne definitiv sau le mai ia sau le mai dă. Toți din cauza aceleiași fete? Aceleași fete, da. Și ce crezi că a determinat-o pe fata asta să facă așa? Eu pur și simplu n-am înțeles. A făcut-o pentru bani? Nu-mi dau... Adică, în cazul tău, ce crezi că a determinat-o să facă chestia asta? Eu cred că unul din cazul meu, cred că ea a fost și a determinat-o faptul, ea a fi crezut că sunt un băiat de bangat. Adică a văzut mașina, a văzut că eram cât de cât îmi permiteam una alta și ce a zis, taci din gură că eu nu am apucat să-i divulg foarte multe lucruri despre mine. Să-i spun cu ce mă ocup, ce fac, ce lucrez sau... N-am apucat pentru că nici n-am avut așa conversații foarte multe. Eu i-am spus ei că nu vreau nimic serios, ne vedem când ocazional și astea, pentru că nu-mi dădea încredere. Să vedea pe ea că e genul de fată care vrea o aventură, maxim 2 sau mai multe, dar nimic serios, să vedea pe ea. Și eu i-am spus la bun început că nu, domnule, că ea vrea o relație, că ea vrea ceva serios, că ea învață bine, într-adevăr. De învățat bine, învăța bine. Și învață bine, n-am ce să zic. Dar de unde știi că învață bine? Ulterior, când cu cercetările penale și astea, am întrebat-o pe doamna de la cercetări, adică a fost la școală și așa mai departe, să vedea că învață bine. Adică lucrul ăsta nu detest, adică nu neg că nu învăța bine. Dar degeaba înveți bine dacă la rândul tău faci un lucru de care știi destul de bine că dăunează și că agravează altor persoane din jurul tău și nu ești conștient, adică pentru simpla plăcere, de o noapte sau de o zi. Adică ea pur și simplu cred că ne-a considerat pe noi ca și niște trofee. Restul persoanelor care sunt în dosar sunt toți familiști, toți cu copii și i-au nenorocit și pe ei, o da seama. Păi și care a fost scopul ei, așa, nu știu? Pur și simplu. Avea așa o plăcere nebună sau ce? Ca să vă facă... Crezi că a plătit-o cineva să vă bage pe voi? Adică în cazul tău, care era scopul? Bunica ei s-a ocupat mult timp cu prostituția. Unchiul ei a fost renumit pe așa ceva la noi acolo și probabil ea unde stătea mai mult la bunică. Eu în ultima seară, ca să vă explic, să vă spun așa cu lux de amănunte, am așteptat în fața blocului la bunica ei. Și am stat Ești de aici din Ploiești, din zonă? Nu, de la Câmpina sunt. Câmpina, ok. Am stat vreo 40-45 de minute, dar am așteptat. Între timp, zic, dar ce se întâmplă de durează atâta? Că, domne, că se îmbracă bunica mea, că pleacă cu iubitul ei la discotecă, la club. Zic, poftim? Adică am rămas șocat. Zic, bunica sau mama? Ce nu, bunica. Ulterior, ca să o văd pe bunica ei că trece cu concubinul sau așa mai departe, trece pe lângă mașină, s-a oprit, s-a uitat. Probabil ea era înștiințată, ea știa tot ce se întâmplă, adică să vorbeau între ele, pentru că ceva nu mi-a picat concret nici în dosar și nici în momentul în care a sunat-o pe fosta concubină. În ziua respectivă, când ea nu răspundea la telefon, de unde avea numărul fostei concubine? A sunat-o pe ea și a zis că știe că e cu mine. De unde știa? Adică dacă părinții ei știa că e cu mine, știe familia, că provin dintr-o familie bună. Sunt pentru prima oară în cadrul penitenciarului și am ajuns la penitenciar din faptul ăsta. Adică la noi în familie nu s-a existat nici măcar o amendă. Sunt singura oaie neagră care am ajuns să vin la pușcărie, pur și simplu. Adică am niște studii, am învățat, am încercat să învăț. Ce studii ai? Ce ai făcut? Am făcut 12 case, ca profesie sunt operator CNC, am lucrat ca șef de sală și la mai multe restaurante din Sinaia. Mai nou, ultima profesie am avut-o ca manager la Amazon, în Scoția. Adică ultima oară am avut un parcurs destul de bun, mi-a mers foarte bine și dintr-o dată totul mi s-a spulberat. Am o fetiță de vârstă de 6 ani care, vă dați seama, cea mai frumoasă perioadă a unui copil în care trebuia să fiu lângă ea, sunt aici. Și oarecum nu sunt mulțumit. Nu sunt mulțumit de mine, de neatenția care am avut-o, că n-am cerut buletinul, dar nici nu mi-a trecut în cap lucrul ăsta. Adică nu mi-a trecut.
Nu m-a făcut nimic pentru că ea și vorbea ca un om matur, să purta ca un om matur, adică avea toate calitățile să crezi că este o majoră. Și anterior să revin am ajuns la 11 noapte, am așteptat-o, a venit. Focul bunicii care a fost? Ea mi-a zis, eu n-am mai stat, că bunica ei a zis să stea până la ora 2 cu fata ei. Că ea mai are, bunica ei are o fetiță de 2 ani, avea o fetiță de 2 ani. Și să stea cu ea până la ora 2 până venea bunica de la discotecă să stea cu fetița. Și ea când asta că a plecat, probabil asta a fost frustrarea bunicii și a sunat la poliție. A sesizat plecarea voluntară. Și plecarea voluntară pe mine asta m-a condamnat. Că a fost plecarea voluntară ei de acasă și eu că am mers pe varianta de recunoaștere. Că ea când a fost dusă la ginecolog nu s-a găsit nimic. S-a găsit decât faptul că ea era deflorată de la vârsta de 12 ani, a avut primul act sexual la vârsta de 12 ani. Pe mine nu mă incrimina nimic. Actul sexual a fost însuși cu prezervativ, a fost protejat. S-a întâmplat într-o cameră de hotel, adică nu era nicio probă care pe mine să mă acuze. Decât că eu am colaborat, am fost sincer. Pentru că așa am considerat de cuvință. Ea a mers pe nerecunoaștere și eu am mers pe recunoaștere. Și am ajuns la pușcărie pentru condamnarea de 4 ani și 10 luni. Și prietenul la care l-ai dus acasă și în fața blocului unde stătea ea, ce zice? El o știa dinainte sau? Nu știa. Cum au ajuns ele acolo pe bancă, la bloc, acolo să stea? Păi acolo stătea și bunica ei. Ok. Vis-a-vis, blocul următor. Și acolo își făceau ele veacul, pur și simplu. Pe acolo și agăța oamenii pe bancă sau pe bulevard. La diferite terase, se duceau să băgau în seamă cu pretextul de a ai un foc și de acolo, una din ele fiind mătușa ei, era ea, mătușa și o verișoară. Și toate, deci pe principiu ce se naște din pisică șoareci mănâncă, șoareci exact asta este. Pentru că și la rândul ei am povestea despre mama ei în mașină. Că domne, că mama ei a făcut asta lui taică, că cu tare. Adică efectiv, probabil a rămas cu un șoc, cu o sechele. Și la rândul ei ce-o fi zis? Că și uite că nu numai pe mine m-a pus în impostura asta, cât și pe alții. Nevinovați. Eu consider că e o faptă, da, înțelegeam violul când rupi, când bați o femeie, când o agresezi, când o lovești. Dar asta cu 5 ani diferență băgată de domnul Claus Iohannis ca să nu se mai, e așa zisă, implementată pentru rom, ca să nu se mai înmulțească sau să nu, e o prostie, credeți-mă, nu știu, unul din partea mea e o prostie. Adică un om dacă vrea să facă ceva, chiar de minor sau major, tot face. Adică cu ce a stopat lucrul ăsta? Uite că ea a fost mai majoră și mai matură în gândire decât... A fost, că ne-a mințit, ne-a manipulat. Adică noi având o vârstă mult mai mare decât ea, noi am picat, pur și simplu am clacat. Și ne-am pachetat frumos. Măcar era frumoasă? Da, era frumoasă. Adică mă gândesc că dacă ați căzut 4 bărbați victimă la o puștoaică... Dau cezarul al cezarului, adică nu era nici wow, dar modest, era ok ca persoană. Adică te făcea oarecum în compania ei să te simți bine. Și ca nivel de conversație, tot, adică era ok. Știa să poarte, știa să vorbească, când să vorbească, ce să vorbească. Adică avea cultură generală. Nu era închisă la minte. Dacă o vedeam închisă la minte, nu mă încurcam eu cu ea. Nu aveam ce să caut cu o persoană mai jos. N-am ce să... Adică ori am ce să comunic, să înțeleg ceva, ori... Și după aceea dimineața, v-am spus, ea a sunat-o, a fost activă până la ora 4:30. Când ne-a dus telefonul la expertiza la BCC-ul, la BCC-ul, ne-a zis așa. Ne-a întrebat dacă am cerut poze și astea și am zis că eu nu sunt genul care să cer poze. Dacă vreau ceva, mă duc și mă văd cu persoana respectivă. Nu am de-astea de pornografie infantilă sau să cer poze, consider că e o prostie lucrul ăsta. Să cer poze de la o femeie sau astea, dăm poze, trimitem poze, nu. Mă văd real, face-to-face. Pentru că altfel mă încrimina și mai tare lucrul ăsta. Adică îmi dădea o pedeapsă mult mai mare. Mă băga și la pornografie infantilă și așa mai departe. Am stat 1 an și ceva pe domiciliu. Au fost judecătorii, pentru că eu am mers pe recunoaștere, tot ceea ce am spus în declarația aia și fost, pentru că m-a întrebat când te-ai văzut, că i-am spus la o data de 15 și pe data de 20. Ei nu credea, că n-avea când se întâmple toate lucrurile astea. Mă întreba când s-a întâmplat într-un interval atât de scurt, așa s-a întâmplat. Astea sunt în toate conversațiile, n-am șters nimic, în schimb ea a șters mesaje, a șters tot. Ea a încercat să ascundă. Păi și ea ce a pățit? Ea n-a pățit nimic. La mine, din contră, n-a pățit nimic, a făcut în așa fel. Dar ea trebuia să vină la expertiza psihologică și la psiholog aici, la Ploiești. A făcut în așa fel, a dus-o la noi acolo, la Voila, dar a mers dosarul să meargă cât mai repede. Și tot
tot am reușit, am stat un an și ceva pe domiciliu, pentru că, indiferent cât de repede au dorit ei să meargă dosarul, dosarul a mers, pentru mine oricum, a mers mult mai repede decât trebuia. Ea trebuia să facă expertiza psihologică, trebuia să o facă la un expert aici, la Ploiești, de la asistența socială și așa mai departe. S-a grăbit lucrurile și de la CICOR cu cercetările penale. Și ne-am pachetat, efectiv. Acum aștept să vedem ce se întâmplă și cu ceilalți, pentru că toți familii și toți cu copii, adică nu s-au orientat deloc. Nu știu ce a încercat să obțină, pentru că și în telefon nu numai noi eram. Adică ce a găsit separat de noi care am avut, mai sunt și alții mulți cu poze. Adică vreo 13 anchetează doamna procuror. Și ea n-a pățit nimic în niciun? Nimic. Ultimul care este l-a luat după mine imediat, este chiar prietenul cel mai bun al tatălui ei, cu care juca fotbal. Adică cu 3 ani mai mic ca tatăl ei. Familia știa de el, tatăl ei știa de el, mama ei știa de el, i-a spus să țopeze. Ea mi-a spus lucrurile astea cu gura ei. Asta a spus și la poliție, a declarat. Și pe mine m-am pachetat. Mi-a cerut bunica ei, mi-a cerut 25.000. Mi-a spus pentru ce îți dau 25.000. Am avut pe cineva care mi-a spus, indiferent dacă dai banii ăștia, tu nu te judeci cu ea, tu te judeci cu statul român. Și așa e. Pierdeam și banii, pierdeam tot. Ei a mers pe premiza asta, au urmărit. Vreau bani. Au vrut bani și nu știau cum să facă. Păi și ceilalți, din ce știi tu, i-au dat bani sau nu i-au dat bani? Ceilalți nu cred că i-au dat bani, pentru că pe ei i-au tot așa, după expertiza, după telefon. La fel i-a luat pe toți. Pentru că i-a găsit cum vorbiri, te-ai simțit bine, nu te-ai simțit bine, ce au întrebat restul acolo, vă dați seama. Și fiul primarului? Și fiul primarului, ce credeți? E tată și fiu. Pentru că și tatăl a fost cândva în aceeași situație, în aceeași speță, ca să vă dați seama. Deci este incredibil cum o puștoaică a putut să... Da. Asta e cea mai mare frustrare pe care o am și mă întreb zi de zi. Cum a putut să mă prostească? Am trăit de atâția ani pe stradă și am stat pe lângă fel și fel. Și de anturaj, și de la cea mai joasă speță până la cel mai înalt rang. Și am încercat să iau de la ei tot ceea ce mi-e bun și mă ajută în viață. Nu ceea ce mă poate duce la ruină. Și cât am crezut eu că sunt de inteligent și de uns cu toate aripile, până și eu am clacat. Chiar dacă am stat și pe stradă, chiar dacă am cunoscut și bagaboni și oameni intelectuali și cu business-uri și fără business-uri și cu înșelăciuni sau excrocherii, am cunoscut fel și fel de oameni. Am încercat doar să iau de la ei doar ce mi-e bun în viață și mă ajută să mă dezvolt și să evoluez în bine. La rândul meu am zis să devin familist, am o fetiță care e ochii și lumina mea din cap, foarte deșteaptă și am zis să-i dau o educație, să fiu lângă ea. Și exact cum se spune, când nu știu, când te crezi că ești sus și toate merg bine, atunci ceva intervine și... Pe mine am slăbit de la 98 de kilograme, am ajuns la 76, m-am consumat mult. Deci te-a măcinat faptul M-a măcinat faptul ăsta, vă dați seama, să ajung la pușcărie într-o faptă care e după nou cod penal, tipurile, dar cum era înainte, act sexual cu un minor, să pedepsea 1-3 ani. Adică aveam toate șansele să fiu în libertate. Ori pe serviciu de probațiune, ori pe control judiciar. Da. Acum este pedeapsa 7-12, minimum 7, maximum 12. Da. Și m-am pachetat. Mi-a dat 7, minimul de pedeapsă și după aceea mi-a scăzut o treime și m-a dus la 4 ani și 10 luni pentru recunoaștere. Și nu sunt numai eu, suntem sute. Doamne ferește. Sute suntem. Cu aceeași faptă, sute. Pe mine ce mă miră este faptul că ea nu a pățit nimic. Da, nu a pățit nimic, n-a fost dusă. Asta am întrebat și eu în instanță. Am spus, dar dacă ea vrea să, nu știu, să ducă cu 1000 de bărbați, ce facem? Îi pedepsim pe toți, umplem pușcăriile cu cazuri din astea? Lor nu le facem nimic, nu există un centru de reintegrare, nu știu, ceva? Adică, decât pe noi ne pedepsim, ne pedepsiți? Pentru ele nu există nicio soluție, nimic? Umplem pușcăriile așa cu cazuri din astea? De exemplu, dacă ei vine să mai facă 10, 100 de dosare la 100 de bărbați diferiți, umplem pușcăriile cu cazuri din astea? Nu înțeleg, Doamnă, legea asta. Pentru mine e o frustrare. Am fost atâția ani, în atâtea țări. Dar n-am văzut legea asta, n-am văzut, n-am auzit.
Să fii Acum content. soția, concubina, vine cu fetița la tine? Ai mai văzut fetița? Am văzut, fetița vine tot timpul, vine cu familia, vine cu mama și cu tatăl meu. Cu ea n-am mai vorbit. Nu, în sensul dacă ai acces să-ți vezi fetița, Da, am acces. Fetița mi-a luat-o la fie mine. familia lângă tine. Fetița mi-a luat-o la mine, am decis de comun acord să o iau la mine. Eu o cresc, am făcut. Pentru că ea a ales să-și refacă viața. N-am nimic să nu fiu de acord cu lucrul ăsta. În contră, sunt de acord. Oricum noi nu ne mai înțelegeam până să se întâmple lucrul ăsta. Și am decis ca fetița să rămână la mine. A făcut împuternicire și așa mai departe mamei, ca să poată să o ia mama în plasament, până când ies eu de aici din penitenciar și apoi după aia fata tot la mine. Adică fata vine mereu, săptămânal vine, mă vizitează cu ai mei părinți. E ochii mei din cap, indiferent că am nepoatele mele, spune tatăl tău e la pușcărie. Așa sunt copiii, imediat să duce vorba, ei râd. Asta e generația, de așa natură. Și am explicat, ea înțelege și percepe orice lucru. E atât de inteligentă pentru că și psihologul a zis că la vârsta care o are e foarte, foarte inteligentă. Percepe orice lucru și are nivelul de conversație atât de matur, zici că e un om mare. Și vorbesc cu ea orice, îi spun tati, mai am puțin, încerc cât de mult posibil să fiu cu minte, încerc să merg la muncă, să n-am rapoarte, ies la orice curs, încerc să-mi fac pușcăria cât mai ușoară și să plec cât mai repede acasă, pentru că pentru mine șmecheria nu o văd aici. Cum zice unii, nu, eu șmecheria o văd afară, să fii liber, să ieși când vrei la un restaurant, să te duci la un job, să ai un loc stabil. Nu văd și nu percep șmecheria în penitenciar. Pentru mine prostie e să ajungi aici. Nu e șmecherie. Ce cursuri de calificare ai făcut aici? Aici nu am făcut cursuri de calificare. Dar ce ai muncit? Sau ce... Am lucrat la un centru de colectare, de reciclare, mai nou Eco Național. Pe Mărginea am lucrat ca planton de noapte, 2 zile cu 2 liber și aici am lucrat ca Eco Național. Acum aștept vreau să mă duc și eu la Crestin. Sau la bucătărie, la orice muncă. E indiferent unde m-ar da, m-aș duce. Asta este foarte bine. Nu În primul sufăr. rând pentru tine că ieși și că îți faci pușcăria mai ușoară. Da. Consider că e un lucru, e un beneficiu că ne oferă lucrul ăsta să putem să ieșim la muncă. Mai nou a implementat penitenciarele, a implementat și munca cu remunerată, adică cu bani. Mai sunt persoane care sunt necăutate și consider că e un lucru foarte bun ceea ce au făcut domnii directori și conducerea. Pentru că e un lucru care îi ajută și pe cei amărâți, și pe cei care sunt căutați, și pe cei care nu sunt căutați. Adică au încercat să îmbine și utilul și plăcutul. Și e foarte bine, pentru că... Doar să vrea să muncească. Corect, pentru să că vrei să sunt muncești. și unii șmecheri care... Doamnă care le place să stea pe aici cu ani, să stea. Nu zic. Dar eu unul care vin din alt mediu, care am învățat, care am încercat cât de mult posibil să evit să ajung aici, am ajuns aici, consider că e o greșeală. Din contră, mi-asum, vorbesc deschis, indiferent cine m-ar întreba care mă astea, răspund cu inima deschisă. Pentru că n-am omorât pe nimeni, n-am făcut fapta de așa natură să zici că am violat cu adevărul, că am rupt haine de pe cineva, că am bătut. Nu, din contră, am ajuns pentru o diferență de vârstă de 5 ani, după nou cod penal, n-am făcut nimic care să fiu așa acuzat. Sunt acuzat de pur și simplu, am acuzat judecătorii, mi-a dat pedeapsa, n-are voie nimeni să mă mai judece. Așa este, nu... Da. Totuși, nu-mi iese asta din cap, adică o puștoaică... Da, o puștoaică, credeți-mă, o puștoaică. O puștoaică care avea 16 ani. Adică totuși mă uit la tine și te văd un om matur, un om stabil, adică cu mintea Da. la el. 16 ani avea atunci când eu am cunoscut-o și avea pur și simplu, deci ca să vă dați seama, de la 12 ani ea și începuseră viața sexuală. Vă dați seama câtă experiență avea? Adică și cu omul. Eu am rămas șocat că nu venea să cred. Deci pur și simplu nu venea să cred. Eu am zis, nu se poate așa ceva. Prima săptămână și a doua săptămână cât am fost la Brașov arestat, am stat pe preventiv, nu puteam să-mi revin. Adică nu venea să cred cât de ușor și s-a jucat cu creierul meu. Mi-a spus, mai am 3 zile și fac 19 ani. Eu unde am văzut-o foarte dezvoltată. Pentru că și în instanță. Am întrebat-o doamna președintă când am venit în instanță, cine sunteți, concubina? Și nu, sunt partea vătămată. Nu le vine nici lor să creadă. Atât de dezvoltat. Da. Și acum
Când ai zis că intri în comisia de eliberare. La anul intru. La anul intru în comisie. Mai am câteva luni. Ce îți propui să faci? Când ajungi acasă, nu știu. Sincer, vreau să stau o lună de zile, să stau în preajma fetiței, să ies cu ea, să mă liniștesc puțin. Evit orice fel de anturaj. Înainte ce aveam 2-3. Acum nu mai vreau deloc, pentru că a zis o vorbă domnul Dan Negru, prietenii sunt ca umbrele. Exact așa sunt. Vedeți-mă aici, când ajungi, toți te uită. Toți te uită. Până și concubina, cu care am 11 ani. Ea pur și simplu a fost, cred că, cea mai bucuroasă când a aflat că pic la pușcărie. Ai zis că gata, am scăpat de el. Nu i-am făcut niciun rău, n-am bătut-o, nu am vorbit urât. Consider că femeia se bate din vorbă. Nu din lovituri sau astea. Nu sunt pe faptul de violență. N-am mers niciodată pe ideea asta și pe conceptul ăsta. Pentru că am văzut la rândul meu, când eram mai mic, alte cazuri cu violență și am încercat să evit lucrul ăsta. Vreau să dau o educație cât mai bună copilului, pentru că e fetiță în primul rând. Și vreau să-i ofer un viitor cât mai frumos, să nu ducă lipsă de nimic. Vreau să muncesc, dar în niciun caz. Simt că România nu mi oferă niciun plec înapoi în străinătate. Și încerc cât de mult posibil să stau o perioadă bună plecat până mi-ating din nou scopurile, să ajung din nou, să-mi revin, să-mi iau mașina pe care mi-o doresc, să-mi fac din nou la casă, pentru că în toți anii ăștia am făcut ceva. Nu am stat așa. Am încercat să evoluez și treaptă cu treaptă. N-am încercat să calc pe cadavrul nimănui ca să-mi fie mie bine, adică am cât de cât scrupule. Ceea ce încet, încet am văzut că lumea își pierde orice fel de... Și în ce țară te-ai gândit să te duci? Unde? Spre ce? Sincer, Franța sau dacă nu Elveția. Ori plec înapoi în Scoția. Una din astea 3 țări. Și ce vrei să faci acolo? Sincer, mă duc ca operator CNC, ori mă duc, nu știu, pe partea de ce am lucrat în România, șef de sală sau barman ospătar. Încerc o meserie să și placă, să o fac cu drag. Vrei să-ți iei și copilul cu tine? Da, vreau să-mi iau familia. Și părinții? Da, am o mătușă stabilită de 34 de ani în Spania. Sunt ok, mă cheamă tot timpul, mă cheamă acolo. Ei au o firmă de taximetrie în Almeria și una în Zaragoza, adică sunt ok. Dar niciodată nu mi-a plăcut să depind de nimeni. De la 16 ani sunt pe picioarele mele și mulțumesc lui Dumnezeu că m-am descurcat. Și în continuare vreau să rămân la fel. Vreau să nu depind nici de nimeni, nici de stânga, nici de dreapta. Unde n-am depins nici până acum, n-am sunat pe nimeni. Atât de multă lume am ajutat și atât de mulți prieteni, să-mi dea Dumnezeu sănătate. N-am sunat pe nimeni să le cer nimic în schimb. Am răbdat aici în penitenciar. Poate am avut zile când n-am avut o țigară să fumez sau poate n-am avut ce să mănânc. Dar am răbdat, n-am apelat la nimeni. Cred că e mai bună tactica asta a ta. N-am apelat, pentru că orice lucru... Ca să nu te știe, să nu te râdă. Exact. Asta așteaptă, pentru că prieteni, așa zici prieteni între ghilimele, o oprește pe mama. Ia zi, doamnă Izabela, cum e? E bine? Are nevoie de ceva? Îi aducem ceva? Mama, e bine. Mamă, indiferent. Să mă vezi pe butuci. Le spui că sunt bine, că nu le lipsește nimic. Pentru că nu vreau să apelez la ei. Pentru că nu vreau să zic că i-am dat, ți-am făcut, pentru că ei când o să ies afară, așa n-are cu ce să mă arate nimeni cu degetul. Să zic că te-am ajutat, nu ne bagi în seamă. Nu m-ați ajutat, n-am nevoie de nimic de la voi. Ce v-am dat sau cu ce am putut să vă ajut, v-am ajutat din suflet, fără niciun interes sau fără niciun beneficiu. Nu dau în ideea, dar mi se dea înapoi. Dau un lucru, când îl dau din toată inima și fără să vreau să obțin ceva de la stânga-dreapta. Nu. Foarte bine, și eu apreciez stilul ăsta stilul de viață, că până la urmă e un stil de viață, să trăiești viața cu demnitate, să nu aștepți de la nimeni, cel puțin cât ai 2 mâini, 2 picioare, Da. capul pe umeri. Corect. Și poți să muncești. Normal. Eu nu înțeleg nu există nu pot, există nu vreau sau nu am ambiții. În contră, eu dacă văd pe cineva că și-a luat, de exemplu, nu știu, dau un exemplu, o mașină. Cât e? 10, 20, 30, 50 de mii. Dacă el a putut să-și ia o mașină de 50 de mii, eu de ce nu pot să-mi iau una de 60 sau tot la fel de 50? Bă, ce are el în plus și eu în minus? Nu tot 2 mâini, 2 picioare, adică pentru mine e o motivație, nu o invidie, îmi dă o motivație persoana respectivă. Și așa am fost toată viața, adică m-am motivat. Am încercat să iau exemple oamenii care au luat și au făcut ceva cu viața lor
care s-au văzut ceva și în față cât și în spatele lor și pentru mine a fost o motivație care m-a ajutat cel puțin pe partea psihologică și mi-a prins bine. Mi-a prins bine. Și mediul ăsta, adică consider că și dacă am ajuns aici, în penitenciară, am învățat ceva, am văzut și în jurul meu ce se întâmplă și stânga și dreapta, am fel și fel de fapte. Și Ce ai învățat de când ai ajuns aici? Adică ce ai conștientizat? Nu știu. Am conștientizat că anturajele în pușcărie, prietenia prea multă sau băgarea prea mult în seamă cu stânga și dreapta strică. Orice lucru dăm sau e cu obligație. Adică cel mai bine e să salut și cam atât. Să fii mai indiferent așa. Nu prea multă băgare de seamă, să n-ai treabă cu ce face unul și altul. Fiecare cum și așterne așa doarme. Adică trebuie să fii cât mai imparțial, pentru că totul se interpretează. Chiar dacă nu se interpretează, încearcă ei să se interpreteze. Și mai bine să nu le dai loc. Ți-ai făcut prieteni aici sau după ce ieși afară, acasă, crezi că o să mai păstrezi legătura cu careva de pe aici? Sincer, prietenia în pușcărie nu există. Cine zice că există prietenie în pușcărie minte? Nu există prietenie în pușcărie. Există doar o atracție. O atracție cum? O interacțiune între mai multe caractere. Adică oarecum interacționezi cu persoana respectivă că ai ceva în comun. Nu știu, poate că îți place, nu știu, fotbalul sau asta. Nu există prietenie în pușcărie. Pentru că când ți-e lumea cea mai dragă, atunci te vinde. Și te vinde pe nimic. Pe nimic. Exact pe nimic. Nu există prietenie. Nu. Consider că există doar o interacțiune între unul sau mai mulți oameni care e o simpatie așa. Salut, ce faci, cum ești? Adică simpatizezi așa. Dar altceva nu există. Prietenie. Nu. Minți. Ți-a fost greu în prima zi, că atunci ai șocul cel mai mare. Mi-a fost greu. Adică venind de pe arestul domiciliar în pușcărie, Am fost prima oară, am fost la Brașov, am stat 2 săptămâni. Nu mi s-a părut așa. Nu, că Brașovul IPJ-ul e ok. Da. La arest e ok. E foarte ok. Ce să zic, e ok, da. Și personalul tot e ok, n-am ce să spun. Jos pălăria, respect. Și aici este ok. Dacă ești ok și peste tot e ok. Dacă tu îți vezi de treaba ta și ești ok și știi să respecti și n-ai aroganță și asta, și peste tot ești ok. N-ai cum să fii respectat. Nu ești respectat în momentul în care nu respecti, dar că respecti peste tot ești ok și peste tot ești bine. Cine zice că e rău, minte. E rău în momentul în care îți faci tu viața aia, în care vorbești în nas, vrei să arăți ceea ce nu ești, vrei să te dai ceea ce nu poți fi, atunci da. Dar atâta timp cât tu știi să-ți vezi de pătrățica ta. Dacă te întreabă, de exemplu, un major, băi, nu știu, te duci până la camera de să mi-l chem pe cutare sau îți dă o fișă cu mai multe persoane să le chem la curs și tu îi vorbești în nas. Nu e normal la rândul lui și el să-ți vorbească tot în nas. La urmă, tu ești persoana privită de libertate, nu el, și trebuie să respecti niște condiții. Că altfel era el în locul tău și tu în locul lui. Nu, de asta s-au învățat cadrele, o facultate, de asta au niște studii să le respectăm. Pentru că și afară, la muncă când ne ducem, nu tot respectăm șefii. Și aici suntem în penitenciar, trebuie să respectăm cadrele. Nu ei ne-au băgat aici, noi singuri ne-am făcut. Deci cum a fost ziua Prima zi? Deci pe IPJ zici că a fost mai bine. Prima zi când am ajuns pe Mărgini, o cameră, nu știu, pe carantină, sumbră, toți erau așa, nu știu, fețele speriate, mi s-a părut așa, zic, băi, ce se întâmplă? Adică nu veneam într-o lume în care am cunoscut fel și fel de oameni, și răi și astea, nu m-a speriat. Adică n-am venit cu inima închisă, cum vedeam pe alții care erau așa, nu știu. Și am încercat cât de mult posibil, am interacționat în prima. A venit șeful de cameră mai arogant așa, băi, ce ai, ești așa arogant? I-am spus, băi, nu sunt arogant, ăsta e stilul meu. Cunosc și ca tine, cunosc. I-a plăcut, adică mi-a zis așa, zice, băi, asule, că așa mi se zice, băi, asule, zice, bravo, zice, ține tot așa, știi să-ți faci pușcăria, știi să te integrezi în societate, pentru că cu cât ești mai slab de îngeri, cu atâta ești mai în dezavantaj. Aici nu trebuie să fii slab de îngeri, trebuie să vezi de treaba ta. Încerci să te bagi în combinații una în alta, atunci tragi cu consecințele, îți asumi. Când ți-ai făcut asul de pe gât? Afară. De acolo ți se spune asul? Da. Am avut, înainte să încep până să am fetița,
am fost în mediul ăsta, cum s-ar zice, infracțional. Mă ocupam tot ce înseamnă sticle de colecție, băuturi scumpe. Nu mai băuturi scumpe, electronică, buzunare. Și am avut o viață așa. Făceam foarte mulți bani, aș mâni pe Dumnezeu dând lucrul ăsta. Prindeam sticle, de exemplu, Franța sau așa mai departe, unde... Dar n-ai făcut pușcărie în afară sau Nu. acum e prima dată? Nu, prima dată. Deci cât te-ai ferit? Te-ai ferit până te-ai nimerit. Și am fost în toate țările. În toate țările am fost. Și nu am făcut măcar o zi de pușcărie. Ce m-a prins, am stat câteva ore. Am stat câteva ore când m-a întrebat. Mi-au luat pașaportul, mi-au luat actele, m-a întrebat. În greșeala altuia. În mașină. Atât. Ne-au oprit la un control de rutină, avea mașina plină cu acarete, cum să zice în termeni ăștia, și asta a fost. Ne-a găsit magnetul și aia ne-a incriminat, ne-a dus la secție. Ne-a luat acaretele și ne-a dat drum. Și am stat 7 ani. 7 ani în Franța, am fost în Germania, am fost peste tot. Peste tot. Și n-am făcut o zi. O zi măcar. Asta îmi spunea și mama. Măi, mamă, n-ai făcut o zi de pușcărie. Până și organele de cercetare penale. Că eu nu m-am ferit, Doamne, nu m-am ascuns. Eu, atâta timp cât am spus, am zis, România vreau să fie țara în care să pun capul liniștit pe pernă. Vreau tot timpul, indiferent, să stau liniștit, să vin lângă familia mea, să nu stau cu frică, aolo, vine poliția, aolo cu tare, aolo cu tare. Nu, vreau să fiu cât mai liniștit. Și în momentul când ei știau lucrul ăsta, indiferent că tu le spuneai, băi, fac, nu, ei știau, adică nu sunt... În mintea noastră credem că ei dorm pe ei. Nu, noi dormim pe noi. Ei nu dorm niciodată pe ei. Pentru că indiferent, în 10 inși care intră o brigadă, unul tot are pe unul un prieten sau vecin. Băi, ce faci? Uite, aia fac. Și tot se duce. Eu nu m-am ferit. Am spus, uite, asta fac. Nu mă duceam peste lume în casă, nu dădeam la lume în cap, nu făceam tâlhării. Pur și simplu, mă duceam la magazine, furam statul. Cum e Franța? Franța are băutură foarte scumpă, telefoane, sunt pe masă, la expoziție. Asta făceam. Haine scumpe, parfumuri, asta. Și s-o făcea bani. Deci, Asule, ai tras cartea necâștigătoare. Necâștigătoare, da. Chiar că necâștigătoare. Mi-a asumat acum, asta e, ce să facem, doar că frustrarea este în continuare, indiferent cât aș încerca eu. Tot mai am momente când mă judec, pur și simplu, mă judec eu pe mine. Nu-mi vine să cred că timpul nu mai bine poate să mi-l mai redea nimeni. Doar că încerc cât de mult posibil să iau în toată tevatura asta, să iau un lucru, să învăț, să nu mai ajung aici. Oricum, pe partea infracțională nu mai îmi trebuie, pentru că vreau să am și o vârstă, fac 31, mai am puțin și vreau să, nu știu, vreau să am o familie, vreau să evoluez, vreau să fac ceva în viața asta, nu vreau să trăiesc degeaba. Așa, pur și simplu, decât să mâncăm, să dormim și să ne facem viața cum văd pe unul și pe altul, nu să gândești la... Nu, vreau o familie, în primul rând, pentru că și eu la rândul meu am crescut într-o familie civilizată, într-o familie de oameni respectoși. Eu am avut caracterizări din partea primarului, la medici, la avocați, chiar și la domnii din poliție am avut caracterizări, pentru că știau din ce familie provin și că sunt ok. Nu am făcut ceva care să vin în parte, să fac infracțiuni, să mă cer cu oamenii sau să fac rău la persoanele din jurul meu. Nu, din contra, dacă am putut să fac un bine, am făcut. Dacă nu, m-am lăsat la mâna mea. Să știi că îți înțeleg frustrarea, adică, ca să zic așa, ai făcut de toate în viață. Da. Și ai picat la pușcărie. Am avut vizite din partea tatălui persoanei respective, din partea fetii cu care sunt am avut vizită, că vrea să vină și ea. Și pe ea nu aveam... Tot o suna pe maică mea. Odată a sunat la penitenciar, la Mărgineni, că el vrea să vină să mă viziteze, că eu sunt prietenul lui, că nu are nimic cu mine. Și a venit la vizită, n-am zis, l-am trecut la vizită, să vină. Și când a venit mi-a spus așa, mi-a spus că el mă consideră prietenul lui, că el n-a vrut să-mi facă rău, că nu e mâna lui și implicarea lui în toată treaba asta, că soacră s-a ocupat în toată treaba asta. Adică vă dați... Crezi că soacră s-au fi făcut vreun 16, cum se zice în limbaj, sau mă gândesc, doamnă, și la treaba ceva asta. Mă gândesc ca și la să treaba picați asta. voi și să se salveze ea, nu știu, fi avut altele, că Mă gândesc și la treaba altfel, asta. nu știu, eu nu găsesc o logică, nu știu, dacă tu găsești o logică... Nici eu nu găsesc o logică atâta timp cât a sunat-o pe fosta concubină, știa că este cu mine, știa din ce familie provin, putea să zică dăm numărul mamei sau al tatălui
și mă suna părinții mei. Sau se ducea la părinții mei și nu se ducea la poliție. Așteptau, că știa că nu sunt pedofil, nu sunt violator, nu sunt criminal, nu am făcut rău nimănui. Și asta m-a dorut cel mai tare. De ce nu s-au dus la familie? Adică numărul concubinei l-avea, dar numărul mamei nu l-avea. Mai ales că o cunoștea pe mama, îl Păi cunoștea și de unde avea numărul concubinei? Nu știu. Eu cred că ea a umblat în telefon la mine. Că și concubina m-a sunat de câteva ori în dimineața aia. A fost a concubină, m-a sunat de câteva ori. Dar ea avea numărul de mai de mult, că ea a mai scris fostei concubine. Fosta concubină mi-a spus după aceea că ea a mai scris. Că a întrebat-o că dacă mai are ea vreo treabă cu mine, că ea vrea ceva serios cu mine, îi spunea lui fosta concubină. Și tot felul de șicanări din astea. Încerca să o facă probabil pe fosta concubină geloasă, dar nu avea nicio logică. Și eu am întrebat-o, băi, dar le-am spus și în instanță, doamna președintă și onorată instanță, numărul fostei concubine l-a avut, dar numărul mamei nu putea, sau al tatălui meu nu putea să sune sau să se ducă la unde stăteam eu. Să zică, băi, Florine, băi, Izabelo, uite care-i treaba, băiatul tău e cu fata mea, ce se întâmplă? Și mama mai spunea, așteaptă puțin, poate apare, că nu eram nicăieri, eram tot în oraș, doar că eram la hotel. Eram obosit, pur și simplu, am fost la gală la București, am stat atâta timp. Când am plecat, am prins o ploaie, dar trebuie să mergeam, era bară la bară, am făcut vreo 2 ore jumate de la București până la Câmpina. Și apoi după aia am mai stat un pic în oraș, am mâncat ceva și m-am dus să mă băgat la somn. Am stat, dacă am mai stat o jumătate de oră și ne-am băgat la somn. Și dimineața acasă mă trezesc că mă sună poliția. Și am fost așa, deci totul s-a întâmplat în interval foarte repede, deci foarte repede. Te-au arestat atunci pe loc? Imediat, sau? Imediat, pe loc. Pe loc. Mi-a dat 24 de ore, cei de la noi de la Câmpina mi-a dat în continuare, când am făcut contestații, iar cei de aici la Ploiești, de la Curtea de Apel, mi-a dat arest la domiciliu. Pentru că au văzut și dânsii că nu E prezint, ceva cusut cu ața albă. și că nu prezint. Și am încercat cât de mult posibil să, nu știu, și acum tot e ceva cusut cu ața albă, pentru că de ce până la mine, eu am fost primul care m-a luat. Și după aia și pe rest. Adică tatăl cu băiatul primarului, prieteni buni și fotbaliști la aceeași echipă de fotbal, păi el nu l-a băgat. După aceea l-a băgat, după telefon, după expertiza telefonică luată de BCC-ul, de la DICOT. Atunci a început să vorbească, pentru că a fost un pic de presiune în care e normal să spună mesaje, poze, videoclipuri, acolo e mai greu. Acolo e și pornografie infantilă, e mai multe chestii. Dar nu știu, niciodată așa am întrebat-o de ei în ură, băi, sigur ai vârsta asta? Băi, sigur, domne, sigur, la un moment dat mai să și răstea. Ce, nu mă crezi cu tare? Ce trebuie să arăt buletinul? Și omul cu buletinul după mine? Dar zic, dacă se întâmplă ceva, nu trebuie să ai buletinul, carte de identitate după tine? Că nu e adevărat, că unde pleacă ea, că nu se duce ea să ia buletinul după ea, că și l-a mai pierdut odată, că ea nu stă să alerge pe la primărie să-și facă buletinul. Deci avea atât de multă școală și atât de multă haladeală, întrucât ea pur și simplu ne-a turnat și ne-a turnat bine. Ne-a turnat. Și tu ești primul condamnat din... Primul, da. Primul condamnat. Primul. Și care eu nu i-am făcut niciun rău. Acolo, pe el l-a dat, pe băiatul primarul l-a dat. El a bătut-o, îi vorbea urât, a ieșit în conversație, că s-a sesizat și de la poliție. Ei s-a sesizat poliția, a zis, nu se poate. Pentru că eu am văzut lucrurile astea, când am fost la expertiză, am văzut și am spus, nu merge. Nu merge, pentru că dacă e deflorată de la vârsta de 12 ani și dacă eu am mers pe recunoaștere și mergeam pe nu, pentru că comandantul mi-a spus așa, m-a luat în birou și mi-a spus așa, băiasule, zic cum s-a întâmplat, cu mână spală pe alta și amândouă față. Exact așa se exprimat. Și i-am spus în felul următor, ce se întâmple? Uite asta și asta, m-am văzut luni cu ea, am avut un contact și vineri. Am fost foarte sincer, am fost foarte direct. Pentru că credeam nu se întâmplă nimic, am crezut că e major. Și am zis, băi, ce am de ascuns? Ce neregulă? Adică, după ce am comunicat, mi-a zis, gata, lasă, că vedem noi cum facem să fie bine. Și de unde mi-a trecut 2 acte materiale consimțite. Adică, consimțite de ambele părți. Și asta m-a incriminat. Că dacă eu mergeam pe varianta, da, domne, m-am văzut cu ea vinerea și de cât vinerea am avut, sau n-am avut nimic cu ea. Nu m-am văzut. Cu ce mă incrimina? La ginecolog nu mi-a ieșit nimic care să mă incrimineze. Nu s-a găsit nimic. Puteam să merg pe nu, mergeam pe nu și scăpam.
Nu, am fost zis să merg pe să fiu sincer. Am zis ce am de ascuns. Ei mă știe că sunt ok, că sunt sincer. N-am Și legat. acum regreți că ai mers pe recunoaștere? Sincer, 50-50. Să fiu sincer, da, 50-50. Pentru că regret de ce? Regret anii care am petrecut pe aici departe de copil, pentru că și în prima fază a trebuit, nu mi-a dat voie să stau acasă. A trebuit să-mi iau cu chirie, în ziua în care m-a pus pe domiciliu, a trebuit să-mi iau cu chirie să rămân în oraș la Câmpina. Veneau și de 3-4 ori pe noapte, stăteam undeva la etajul 4, nu aer condiționat, eram de forță majoră, de-abia mă puseseră liber și am găsit o garsonieră. Pe moment. Am sunat la atâtea apartamente și decât domnul cu garsonera care a venit, s-a prezentat, mi-a înțeles situația că sunt pe domiciliu, care a fost de acord. De restul nu a fost nimeni de acord. Ce-o fi zis, că sunt criminal, nu știu. Când te vede cineva cu poliția, imediat te schimbă. Adică, efectiv, te vede altfel, te vede cu alții. Cine știe ce crede că ai făcut. Și mi-a dat domnul Cristi, așa îl chema proprietarul garsonerii, mi-a dat cu chirie și am stat acolo. Și în decurs de 6-7 luni cât am stat acolo, am prins exact perioada verii. Cu ambele uși deschise și geamurile, mureai, 40 ceva de grade. Deci, efectiv, saună. Și m-a sunat tatăl ei, m-a sunat. Acum când a venit ultima oară, mi-a spus că, domnule, să mai vină. Pentru ce să mai vii mie aia? Am spus, pentru ce? Ce mă încălzește că tu vii la mine la vizită? Atâta timp cât voi m-ați băgat la pușcărie. Nu sta cu frică, că eu am înțeles și varianta care să vină la vizită să mă peri. Poate stă cu frică că vreau să le fac vreun rău sau astea. Nu stă niciun gând. Nu. Consider că singurul lucru care eu mi l-am făcut singur, că am ajuns aici. Cel mai mare rău este că m-am încurcat cu asemenea specimeni, că altfel n-am cum să o numesc, atâta timp când n-ai coloană vertebrală, să fii sinceră când te încurci cu un băiat. Adică puteai să dai de unul care era ca pădălinii, poate care nu te mai găsea nimeni. Nu și-a pus întrebarea asta, adică nu toți suntem la fel, ea trebuia să gândească, să fie sinceră, să comunice, că sunt fel și fel de oameni. Eu nu merg pe varianta, domne, să vezi cum am auzit fel și fel de persoane, că fac, că drec, că nu. Asule, ce sfat le dai tu, nu știu, celor care vor să... Sincer, să fugă ca dracu de tămâie, credeți-mă. Să ceară buletinul, nu odată, de 10 ori, să fie sigur că nu e fals. Credeți-mă, asta e, foai de mama mea, nu m-aș mai încurca. Prefer că mă liberez să mă încurc cu persoane mai mari ca mine, cu 10-15 ani, decât mai mici. Nu mai întrebe. Nu mai întrebe. Atât de mult cât am zis eu că sunt trecut și pânsită și pânciuri și uns cu toate cremele, m-a uns fata asta de de alegui. Nu mai întrebe. Nu mai întrebe. M-am bachetat atât de bine de... Să și cunoaște după mine, am slăbit. Adică dacă eram împăcat cu situația, nu slăbeam. Dar n-am fost... Te-ai consumat. Da, nu sunt împăcat cu mine. Nici în momentul de față nu pot să mă iert pe mine însumi. Că dacă eu eram puțin mai atent și astea, am zis, băi, câte femei erau sau asta, dar cine s-a gândit că, Mai bine te duceai cu mătușă sau cu cine mai era, cu verișoară sau cu... Nu e că... Noi eram pe aceeași lungime, de unde? Că ți-ai găsit lungimea. Mi-am găsit nașul, da, mi-am găsit nașul, că orice naș are nașul, așa este. Și uite, mi l-am găsit pe aici la pușcărie să stau. Nu-mi pare rău că am ajuns la pușcărie, pentru că poate, cine știe, ajungeam în altă parte sau poate se întâmpla altceva. Consider că în viață orice se întâmplă cu un scop. Așa țin să consider, să cred, că orice se întâmplă cu un scop. Doar că am încercat să... Am cunoscut atât de multă lume, Doamnă, credeți-mă, cu fel și fel de infracțiuni mari de tot, care puteam să sus. De la tunisieni, algerieni, albanezi, marocani, oameni cu coloană vertebrală. Adică cu cuvânt. În care puteam să stau și să vină nu 1000, 2, 3, 10.000 la zi. La zi. Și am fugit. Am zis, banii mi fac singur. Nu vreau nici stânga, nici dreapta. Ceea ce știu să fac și dacă nu știu, mă reprofilez, evoluez. Tot timpul am încercat să... Și am avut, adică n-am încercat nici să ajung cu drogurile, cu armamentul, cu astea, cu toate, că aveam ocazii. Am avut ocazii și cunosc fel și fel. Mai ales în Italia, în Sicilia, în Spania, unde am fost. Nu, am încercat să l-am lăsat așa cu magazinele mele, cu telefoanele. Adică te-ai ținut tare, te-ai ținut departe de... Da, m-am ținut departe și am încercat să-mi țin steagul singur, adică să nu fiu... Dacă eu am crescut singur la părinți, am avut o soră și a murit.
Și m-am descurcat singur așa, la 16 ani am spus, dacă mă descurc singur ce-mi trebuie tutore sau întreb, niciodată nu mi-a plăcut să am șef. Niciodată, am considerat, am vrut să fiu singur pe picioarele mele. Eu mă lovesc, eu cad, eu mă ridic. N-am vrut pe nimeni. Și m-am descurcat, am făcut bani, chiar am făcut și mi-am luat tot ce mi-am vrut, mașina respectivă, mi-am luat-o. Am vrut, nu știu, haina respectivă, n-am putut să mi-o procur singur, mi-am cumpărat-o. Orice. Adică, cine zice, domne, că nu să fac bani din sticle, să fac 10, 30, 40, 50 de mii prin sticle. Uite, am prins 18 sticle în Franța pe la Bordeaux, Mouton Rochefort era 8700 o sticlă de vin. O sticlă, o singură sticlă. Deci ai făcut și bani, da? Da. Am făcut, da. Am cheltuit mult cu avocații, am cheltuit mult și pe aici, pe la pușcărie, să pot să mă întrețin, că na, sunt fumător, beau cafea, tabieturile și vicile nu e obligat nimeni să mi le... Costă mult să ai grijă de tine în pușcărie pe lună, așa, nu știu, un minim, mediu, așa, să nu exagerăm. Sincer, costă mult și afară. Că dacă tu te respecti ca bărbat, cât și ca persoană, indiferent, ca bărbat, ca femeie, indiferent, nu numai în penitenciar, și afară. Pentru că ce e diferent viața de afară cu viața de aici? Doar că nu ai toate, adică, de exemplu, nu poți să-ți permiți să-ți iei orice lucru. Pentru că, de asta suntem aici. Dacă am fi avut totul la îndemână, nu s-ar mai fi numit pușcărie, am fi venit ca la hotel. Nu mai simțeai. Da, nu mai simțeai. Da. Nu mai slăbeai. Nu mai slăbeam, vă dați seama. Dacă aveam telefon, PlayStation, cum e pe în Franța, pe în Spania, pe șină jumatea pușcărie, era altceva. Dar suntem în România, suntem în țara noastră, nu ne-a pus nimeni pistol la cap, fură sau tâlhărie sau omoară sau așa mai departe. Noi ne-am făcut drumul ăsta. Deci nu știu, cum când erai în arestul la domiciliu, te gândeai sau te pregăteai pentru ziua când o să ajungi să fii închis? Da. Adică te așteptai că o să fii condamnat? Da. Da, eram conștient că de scăpat nu o să scap, pentru că aveam încadrarea foarte mare. Și totodată, nu numai că aveam încadrarea foarte mare, știam că indiferent ce va fi, cu toate că, sincer, dăm dintr-un an la altul, mi s-a propus să fac 16. Domnul avocat și nu unul, doi pe care am avut, mi-a zis, băi, Asule, tu cunoști fel și fel de oameni, facem un felul următor. Eu ți aduc pe domnii de la BCCO și tu dai, ba cu nasolie, că, avocatul mă știa, mă cunoștea, știa cercurile, fel și fel. Și am zis, poftim? Zic, nu merge. Zic că eu îmi duc crucea până la bun sfârșit. Dacă îi făceam, eram afară. Puteam să fac de la Brăila, de la Timișoara, puteam. Nu. Consider că nu ești... Nu. N-am vrut. Eram afară, da. Nu făceam o zi de pușcărie. Îmi dădea, de exemplu, îmi dădea o legitimație, îmi scădea jumătate din pedeapsă. Luam 5 ani, rămâneam la 2 ani jumate. Exact pe semnătură, serviciu de probațiune sau suspendare. Fiind prima oară în sistemul ăsta și n-am avut antecedente penale și așa mai departe, îmi dădea suspendare sau serviciu de probațiune. Și puteam să fac lucrul ăsta, dar nu. Nu, am zis, dacă eu am văzut cât e de rău să stai, de ce să ne norocești și pe altul? Fiecare pe limba lui piele, fiecare cum își așterne așa doar. Am zis, trebuie să trec și pe aici ca să învăț ceva, să mă dau bine cu capul de pragul de sus, pentru că am vrut să-mi dau și o lecție, o judecată. Am zis, băi, dacă tot atât de am fost orb și am dormit așa rău pe mine, cât m-am crezut eu, cât am zis eu, pentru că afară oamenii e prosteala mai mare de 10 ori ca la pușcă. Încearcă oamenii să te prostească mai rău, doar că nu te întâlnești zi de zi cu ei cum te întâlnești aici. Aici te întâlnești zilnic, înveți vrăjeala sau orice amănunt, îl înveți imediat. Afară te vezi cu un om luni, te mai vezi cu el peste 2 săptămâni, peste 3, peste 4 sau poate luni. Și afară lumea e ca și aici. Ți-au propus avocații un denunț anume pe persoană, a zis dă-mi-l pe Y sau te-au lăsat pe tine să alegi pe cine să dai? Mi-a cerut și pe cineva, da, și n-am fost de acord și niciodată. Pentru că ei de mult așa îl vrea și n-am fost de acord. Pentru că nu pot să fac eu lucrul ăsta. Nu-mi dă voie propriile principii.
că cu coloana vertebrală, chiar dacă o mai am strâmbă de la căzătură, care am avut-o, nu, eu încerc să-mi o țin că se poate de dreaptă. Nu vreau să leg pe nimeni, nu vreau, mă cunoaște. Te-am întrebat pentru că este o anumită procedură în care vin și avocații cu nume, vin cu nume, da. dă-mi-l pe ăla, dă-mi-l pe ăla, pentru că uneori vin și procurorii, dă-mi-l pe X, dă-mi-l pe Asta s-a întâmplat la Y. mine, eu m-am trezit cu ei la ușă. Eu m-am trezit cu ei la ușă. Mi-a dus avocatul pe cei de la BCCO, a venit cu 1, 2, 4 inși. Cioc, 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 e la grosenieră. Bun, m-am deschis ușa, buf. M-am speriat, efectiv. Cine sunteți? Păi suntem BCCO. Ce BCCO, măi, frate? Păi, Doamne, cu tare, că în prima oară m-a luat cu o cinste, cu nu știu ce. Nu există așa ceva. Nu există. Nu există. Pentru că eu stând deja, aveam câteva luni bune pare la domiciliu și am văzut cât e de greu să stai în condițiile tale acasă, cu apa ta, cu mâncarea ta, să poți să-ți gătești, să ai telefon, să ai orice lucru la îndemână, suc, orice îți dorești. Și am văzut că e greu. Că nu poți să ieși afară, adică când mergeam la instanță, sincer mă simțeam desprins de societate. Se părea că se uită lumea ciudat la mine, nu știu. Am încercat, cât am fost pe toată perioada arestului la domiciliu, un an și o lună, am încercat să stau, să nu încalc nimic. Să stau. Au mai fost cazuri care, tot așa, cunoștințe, un prieten de-al meu care a plecat la liber tot așa. El a evadat după domiciliu, o greșeală, o prostie. Te costă. Dacă ai oportunitatea asta, îți oferă oportunitatea asta, pentru mine e o oportunitate lucrul ăsta. Acum nu știu cât. Cred că ești un caz fericit să stai un an și o lună pe arest la domiciliu. Au mai fost cazuri, uite, prietenul meu a stat un an și 6 luni și 7 luni. Unii zic, Adică domne, mai bine să stai în arest la domiciliu decât un an și o lună la pușcărie. Da. Unii zice, domne, cât arest la domiciliu ai stat, atâta amânare. Eu nu merg pe varianta asta, eu merg pe varianta cu cât de ok ai avut parcursul în penitenciar, cu atâta și cadrele, cât și domnii supraveghetori și așa conducerea să uită. Băi, ăsta ce a făcut? A fost la cursul? Păi a fost. A fost la muncă? Păi a fost. Și a văzut de treaba lui? Da. Are la partenare. Pentru ce? Îi dăm, de exemplu, îi dăm o amânare. Hai, zi maxim 2. Pentru ce să-i mai dăm? Dacă a fost și la muncă, a muncit, cursuri are, evidențiere are, își vede de treaba lui, el e liniștit, are la parte. Da, nu. Da, acum depinde și de om și de, știi, nu. Eu n-am ce să Mulți zic. spun legende, știi? Da, vorbesc din filme. Eu nu pot să vorbesc pentru că, în primul rând, am prieteni care îmi smart de la, bă, ce vai vorbim acolo sau ce ești, mă? Nu, eu vorbesc exact ceea ce am trăit, ceea ce s-a întâmplat, negru pe alb. Nu îmi place să fabulez sau să derilez, să deviez. Ce sunt un visez? Nu. Chiar și când am venit, când mi s-a propus să vin la interviu, în contră, am fost foarte bucuros să vin cu inima deschisă. Adică să spun și altor persoane, cazul meu, ce am pățit eu sau cum am ajuns aici, să fie mai atenți, pentru că Asta este și scopul pe care l-am făcut și mi l-am dorit să-l fac cu aceste interviuri, ca cei care se uită și ne urmăresc pe tine să înțeleagă, să nu mai facă, nu știu, poate, uite, cum ai spus, să fie atent să le ceară buletinul de 3 ori, de 10 ori. Da, e cea mai bună. Să nu mai cadă pradă acestor tipuri de fete, pentru că se întâmplă, sunt fetele de vină, sunt băieții de vină, dar pușcăria e grea și pușcăria o faci singur. E grea, da, e grea și o faci singur în primul rând și mai e și cum să o faci, că poți să ți-o faci și mai grea. Adică important e să știi să faci pușcăria, să fii să vezi cât mai mult de pătrățica ta. Nu rezolvi nimic, că indiferent că te dai tu că ești Smart 2 sau că nu ești nimic aici. Aici e zero pentru toată lumea. Nu mai e, s-a dus epoca asta, e de mult. Acum, cum zici că ești șmecher, nu, șmecherie afară. Să ai pe dreapta, să ai căsuța ta, mașina ta, familia ta, copiii tăi, să te duci într-o vacanță, să mănânci ce vrei când vrei. Nu să te duci la vizită, aoleu, ce asta, ciorbă de mâine ce e, spaghete, pâine ce e, cartofi prăjiți, dau un exemplu. Nu. Macaroane cu brânză. Sau macaroane cu brânză, dau un exemplu. Ce mai era? Marmeladă cu șmecheria e afară, margarină. Da, să trăiești afară. Să fii liber, nu știu, pentru mine asta e șmecheria, cum zic ei, șmecherie. Aici am învățat cum toți la șmecherie. Nu e. Nu. Păi și ce zici tu că înseamnă pentru ei șmecheria? Nu știu, pentru multe aici șmecheria înseamnă să aibă un pachet de ouă de țicări pe geantă, să aibă o țiplă de nes. Da, asta e, pentru să aibă 2-3 conserve. Asta văd șmecheria, să facă brațele cât mai mari. Că, să duc oamenii după aia la culturism când ies de aici. Dați seama. Nu, doamnă, să vezi, să fii realist.
să-ți vezi de pătrățica ta, să încerci să evoluezi, să citești o carte, să, nu știu, să-ți îmbogățești cultura, nu să stai tot timpul să asculți ce face ăla, că e nebunie, vă spun sincer. E nebunie, unii țipă, alții cântă, alții fluieră. Na, fiecare cu durerile și cu frustrările lui. Ai citit cât ai stat închis? Da. Da. Te-ai dus și la biserică? Da. Mă duc. Mă relaxează pur și simplu, mă rog pentru familie și mă rog pentru toată lumea, Doamne, și pentru colegi, și pentru tot. Îi cer lui Dumnezeu să ne dea mai multă minte, putere, cât nouă și familiile noastre de acasă, sănătate, nu cer bani, nu cer bogății, că am făcut și știu și cum să fac. Și de muncă și din alte lucruri. Și nu, acum când o să ies afară, am atestatele, pot să mă duc oriunde, pot să mă duc să lucrez și ca șofer, pot să lucrez și ca barman ospătar, pot să lucrez și ca șef de sală, că am lucrat 4 ani, știu cu ce să mănâncă, de la specific vânătoresc până la orice fel de cocktail și așa mai departe. Am habar. Adică am încercat să învăț câte puțin din toate, să-mi fie bine, să fac viața cât mai ușoară și să fac tot timpul ceea ce îmi place. Nu e un lucru rău să stau în pas, să citesc, nu știu, pentru cultura mea generală. Consider că e un lucru bun, mai trece și timpul și îți vezi cât mai mult de treaba ta. La cursuri ai fost? Da, adică... mă duc mereu, la orice curs mă duc. Consider că e un lucru, e un beneficiu. E un beneficiu ceea ce face cadrele pentru noi, că are răbdarea necesară și că ni se oferă lucrul ăsta. Cursurile astea, pentru că pentru noi e un beneficiu pentru noi. Contează foarte mult și la instanță contează și la Comisia de Eliberare Condiționată, că nu e obligatorie. Și contează. Pentru că asta e un lucru de integrare. Dai dovadă că vrei să te integrezi, să te reabilitezi. Și pentru mine consider că e un beneficiu. Și de ce să nu profit de lucrul ăsta? Să nu fructific lucrul ăsta? Dacă tot mi se oferă și doamna educator sau domnul educator sau domnul major sau așa mai departe are răbdare necesară, că mai sunt unii care se trezesc să întrebe asta ce e sau nu înțeleg. Și are răbdarea asta. De ce să nu profit, să fructific lucrul ăsta? Și creditele, iară, e foarte bune. Îți dă recompensă, de exemplu, vizită intimă sau evidențiere să pleci acasă, o zi, permisie. Ai fost în permisie? Încă nu am fost. Nu am fost, dar până acum am avut evidențieri cu suplimentarea dreptului la pachet și vizită. Și consider că e un lucru foarte bun să-ți mai vezi, în afară de vizitele de drept, să mai vezi toată familia sau să primești un pachet în plus. E un lucru bun. E foarte bine. Adică în loc de, nu știu, bagi, de exemplu, mâncarea care o bagi o dată, poți să o bagi de 2 ori. Să ajunge, să trăiești, să mănânci, un fruct, o haină. Contează, Doamne, contează. Trebuie să înțelegi lucrurile astea, că sunt făcute și pentru noi. Nu sunt numai pentru cadre sau... Pentru noi suntem, să ne reabilităm. Când văd cazuri care au venit de 5, 6, 7 ori, mă șochează. Rămân așa, șocat. Sau aud alte cazuri, Dom'le, ce facem noi când ieșim afară? Pentru unii pușcăria, Doamne, e afară. Cea mai mare pușcărie e afară pentru noi. De bine de rău aici ANP-ul le aduce o mâncare, o ciorbă, o fidea, dar afară... Deci am văzut caz care zicea unde mă duc. Da, pe mărginea, unde mă duc? Când a fost liberație, unde mă duc? Da, sunt fel și fel de cazuri. Crezi că te-a maturizat sau te-a schimbat în vreun fel, nu știu, în scara valorilor, în principii, perioada asta de pușcărie? M-a schimbat mult, eram o persoană foarte vulcanică înainte. Mă aprindeam foarte repede. Stăteam prost cu nervii. Citind și văzând că n-am altceva de făcut decât aceeași rutină zilnică, să merg la cursuri când e cursuri sau să merg la biserică când este ziua de biserică și așa mai departe, am lăsat mai ușor. Mă enervam foarte repede, mai ales când am fost arestat, când m-a arestat prima oară, am fost cu nervii la pământ. Nu, orice mi se părea ciudat, mă enervam, mă aprindeam foarte repede. La pușcărie m-am temperat, pentru că, indiferent că te enervezi, că țipi cu o oră, că e timpul, la fel trece. Nu mai repede sau mai încet, la fel. Și am zis că m-am maturizat mai mult, m-a făcut să văd viața cu alți ochi, m-a pus mai mult cu picioarele pe pământ. M-a făcut să renunț de tot înainte, poate, dacă îmi spunea cineva, să ajung la pușcărie, ce alegi? Să mai faci infracțiuni sau astea? Ziceam, voi tot în continuare să merg la magazine sau astea? Nu. După ce a venit fetița, după ce a născut și eu mi-a venit fetița, am zis gata, stop, vreau să fiu lângă ea, astea. Adică din prima,
Știu ce înseamnă să te trezești noaptea, să pui copilul pe picioare, să-l legeni, știu ce înseamnă să-i dai biberonul cu lăptic, să te trezești noaptea, să-i faci... Pentru că a fost la concubină, fiind ziua, toată ziua cu ea, am încercat pe timpul nopții să mă trezesc, să făceam lăptic, îi încălzeam. Adică știu ce înseamnă să schimb de Pampers. Mi-a și plăcut lucrul ăsta, să mă implic în creșterea fetiței. Și m-am maturizat, adică înainte nu eram așa. Acum e bine, e și cu pușcăria te maturizează oarecum și te pune un pic, dacă îți dorești cu adevărat să te schimbi. Dacă nu, niciodată. Nu. Adică te-a trezit un pic la realitate așa. Da, m-a zguduit un pic bine de tot. M-a zguduit. Pentru că afară eram obișnuit, nu știu, să mă tundeam pe săptămână de 3 ori. Aici nu mai îmi permit luxul ăsta, mă tund o dată la 2 săptămâni. Pentru că și aici, ca și afară. Afară când te duci la frizer trebuie să plătești, nu? Și aici trebuie să dai la băiatul care te tunde un pachet de țigări. Că, da, asta e peste tot, trebuie să... Și m-am învățat să apreciez orice lucru. De exemplu, afară eram genul de mâncam, aruncam. Aici pe principiu îți băteai joc de mâncare afară. De mâncare nu știu, nu puneam aspect pe nimic. Dacă toate le printam în abundență, aici m-am limitat. De exemplu, fac listă, băi, ce-mi trebuie? Țigări, cafea, mâncare, nu știu, șampon, ce am nevoie. Și, aici acum depindem care a lăsat ceva acasă, depinde de ce a lăsat acasă. Care nu mulți depind de familie. Și, 3/4 depindem de familie, cât să avem și noi. Oarecum ai devenit mai calculat, mai... Da. Și mulțumesc cel mai mult și cel mai mult părinților mei. Pentru că m-au înțeles, mi-au fost alături, mai ales mama. N-am ce să zic niciodată. Mama e, nu numai că e eroul meu, e idolul meu în viață. Pentru că și taică-miu la fel, am 2 părinți exemplari. Dar mama probabil e icoana... Da, mama e icoana casei și a mea. Mama pentru mine e Dumnezeul meu, orice ar fi. Mama și tata e Dumnezeul meu, dar mama e icoana mea, indiferent ce ar fi, icoana mea. Intru în foc pentru mama mea. A mers lângă mine peste tot, oriunde, a fost lângă mine, mi-a zis așa, n-am să o uit niciodată. Eram la apel, în ultima fază, și mi-a zis așa, mamă, zice, vrei să vorbesc cu domnii judecători să-ți preiau eu fapta? Măi, mamă, ce ai, mă? Deci, când o vedeam așa că plângea și cu atâta foc, deci dacă s-ar fi putut să facă schimbul ăsta, change-ul ăsta să ajungă aici, deci nu stătea la discuție o secundă. Și n-am ce să zic, mama e icoana mea și la propriu și la figurat. Ai un mesaj să-i transmiți? Da, că iubesc mult și indiferent ce ar fi, niciodată n-am cum să-i las deoparte sau să... În contră, vreau să ies de aici, să-i ajut, cât m-a ajutat ei pe mine aici și câtă forță mi-a dat, că poate ei s-au lăsat pe ei. Eu înțeleg lucrul ăsta, că și afară e mai rău poate ca aici. Aici de bine de rău ne dă ANP-ul să mâncăm. Afară trebuie să-ți procuri mâncarea, trebuie să muncești, e navetă, facturi, sunt utilități, mai ales că am lăsat și fata mea. Altă responsabilitate, trebuie să aibă grijă și de fetița mea, să ocupă și de creșterea ei, la școală, și așa mai departe, la orice excursie, la orice unde am încercat, chiar dacă am fost în mediul penitenciar, să mă las pe mine mai jos, să renunț la tabieturi și la viciurile pe care le am, să nu pot, de exemplu, fetița pleacă într-o excursie, am zis nu. Dacă să duc ceilalți copii, nu vreau să simtă oarecum stânjenită că restul au și ea nouă. Nu, ce au și restul să aibă și ea, să-și permită și ea. Nu se poate așa ceva. Prefer să mă las pe mine să ducă și ea oriunde. Și în privința mamei se ocupă foarte mult și tata nu mă aștepta niciodată să fie așa de implicat. Adică am o familie foarte frumoasă. Mai ales mătușa care o am în Spania, stabilită de 34 de ani, tot timpul mă întreabă dacă am nevoie de ceva. Nu vreau. Nu vreau să apelez. Nu vreau, pentru că primii care te vând în viață sunt neamurile. Am, de exemplu, atâtea verișoare, atâția averi, mătuși. Nu s-a dus unul să zică. Și n-am probabil nevoie. Când o să fie acasă o să zică, știi, nu m-a sunat, nu mi-a cerut, Da. Dar că eu i-aș fi dat dacă m-ar fi sunat. Nici nu vreau să le dau satisfacția. Pentru că tot timpul, bunica mea, mai am pe ea, mai am pe bunica din partea tatălui, care la fel mă mai ajută și ea. Și se duce la ea. Și o mai sun pe bunica.
Și întreabă, bre, dar din ce să descurcă? Și acum, deci mai are bani cu tare, cum? Nu le-a sunat pe niciunul și astea. Nu le dau satisfacția asta, doamnă, niciodată. Și n-am să le dau niciodată satisfacția asta nimănui. Să mă dăreze, să zică, băi, te-am ajutat, ți-am făcut, ți-am dres. Niciodată. Am bine, n-am rabt. Și nu mă apelez la ei. Cât poate mama și tata să mă susțină în limita bunului simț, dar v-am spus, mama e... N-am ce să-i reproșez. Niciodată n-aș putea să am ce să-i reproșez mamei sau tatălui. Pentru că au luptat, au făcut sacrificii mari. N-a fost instanță și poate aveam 6 într-o lună. Cu verificarea măsurii alesului la domiciliu. 6 aveam. Și peste tot era lângă mine. Oriunde. La Brașov, cât am fost pe Brașov, ei n-au permis. Sunt singurul din familie care a permis de șofer. Mama nu are, tata nu are. Deci veneau cu trenul pe zăpadă, pe ploi, și mai ales fetița. Prima m-a arestat și a venit prima săptămână, a doua săptămână a venit și a întrebat-o bunica, ia zi Maia, că așa o cheamă pe fata mea. Cum e la tati la spital, la armată? Cum e la tati la armată? Bunicei la cap. La armată nu e a ta poliție. Da. Și-a dat seama că sunt în penitenciar. Am văzut că e prea multă poliție. Da, a zis bunicei la cap. La armată nu e a ta poliție. Deșteaptă, da. Mulțumesc lui Dumnezeu că îmi ține mintea sănătoasă, că încă nu cer cât de mult posibil să... Marius, ai un mesaj? Am zis bine, Marius? Nu. As. Eram pe as, mai bine as. Ai un mesaj, nu știu, doar pentru părinții tăi și pentru fata ta? Păi am un mesaj tot timpul, asta le spun, îi spun că iubesc foarte mult, că îmi lipsesc enorm. Eram acasă pentru că stând la curte, sunt 3 corpuri de casă. E corpul bunicii în față, casa părinților și casa mea în spate. Și fiind toți acolo, de exemplu, orice făceam, mâncare, grătar, tot. Eram, nu știu, uniți. Noi tot timpul am fost o familie unită. Și de mic, indiferent, că am căzut, că m-am lovit, că astea, tot timpul au fost lângă mine și n-am cum să iubesc mult de tot. N-am ce să le zic, să le dea Dumnezeu sănătate, să fie puternici cum au fost și până acum și să aibă răbdare, că timpul trece, mai devreme sau mai târziu mergem acasă, ajung acasă și eu lângă ei și asta e cea mai mare, cred că cea mai mare bucurie a fetiței, că tot timpul mă întreabă, mai e mult, tati, mai e mult. Și încerc, tot timpul îi spun adevărul, tati, mai am. Îi spun mereu, niciodată nu vreau să o mint, să o duc cu zăhărelul, vezi că vin mâine sau vezi că vin săptămâna viitoare sau nu, vreau să fiu cât se poate de sincer cu ea. Păi cred că e mai bine, că te E ajută foarte și bine. pe tine și pe ea, Da. că Și percepe nu orice. îi dai speranțe false, nu... Da, a fost ziua ei pe 21 în aprilie și am sunat-o. Era atât de fericită că am sunat-o și mi-a zis așa, să știi că Dogi, că așa zice lui Musk. Dogi nu m-a sunat să-mi zică la mulți ani. Când am sunat-o și mi-a auzit vocea ei, așa de bucuroasă ce a fost, am zis, cum să nu te sun, tati? Păi las tot și te sun pe tine, indiferent. Nu, tot timpul îmi sun familia, îmi sun fetița să o aud, să știu că e bine, părinții să știu că sunt ok, că acum au fost și în concediu 4 zile. Și am vorbit cu ei permanent, am întrebat dacă le-au plăcut, dacă s-au distrat, am spus să nu stea cu inima închisă, să se distreze, să se simtă ok, chiar dacă sunt aici, să nu se gândească. I-am spus eu sunt bine, vreau să și voi la rândul vostru, dacă v-ați dus în concediu, să vă bucurați de el, nu să vă duceți în concediu, dar de dragul dați în concediu. Adică nu încerc să le îngreunez situația, încerc cât de mult posibil să-i ajut să fie și ei bine. O să am și eu timp să petrec, când o să ies să petrec cu ei, mergem împreună, am și vorbit cu mama să plecăm toți, să ne stabilim undeva, măcar câțiva ani, să putem să ne deschidem ceva al nostru. Am avut 22 de ani, am avut magazin de cereale, când avea lumea animale foarte multe și astea, a mers. Pe perioada aia a mers, a fost bine, a fost ok. După aceea, când s-a rărit cu animalele, cu astea, da. Păi nici la țară nu mai are cine să muncească, cine să aibă grijă de acum el. sunt utilaje, nu mai sunt și nu mai țin oameni, nu se mai merită. Eu vreau la fel, nu știu, vreau să-mi fac un job cât se poate de ok, să-mi iau un job și să-mi revin, să fiu pe linia de plutire, pe partea de familie, nici de acum pe partea de, uite unde te duci infracțiunea și mai ales acum am văzut oameni la pușcărie pentru un șampon. 3 ani și 2 luni pentru un șampon. Sau am văzut pentru 4 ani și 8 luni. Pentru 4 ciocolăți. Da.
Pe Mărginini am văzut 2 ani și 8 luni, 2 bucăți de șuncă într-o afumătoare. Hai de capul meu. Da, Deci da. ca să... Na, foamea... Da, doamnă, da. Și sunt legile de așa natură foarte stricte. Asta sunt, trebuie să le respectăm. Marius, ce să zic? Asu, da. Nu știu de ce Marius. Asu, eu îți mulțumesc. Și eu vă mulțumesc din suflet. Sper să fii bine, să reușești. Să dea Dumnezeu. Bine, eu sunt ambițios. Sunt ambițios. Am văzut. Ambițios și demn, am văzut. Este un lucru bun, să știi. Adică cel puțin pentru un bărbat, Încerc cât de mult posibil să rămân așa, pe linia asta de plutit. Și să fiu realist, doamnă. În viață, dacă nu ești realist, mai devreme Așa sau e. mai târziu, indiferent ce te-ai dat. Fii ce ești, ce te-a lăsat Dumnezeu și cât poți. Nu încerca niciodată să... măcar pe tine propriu și personal să nu te minți. Da. Păi nu, atunci ești un om... Ai nu o dublă personalitate, ai triplă personalitate. Ești un om cu 200.000 de fețe. Nu. Încerc cât de mult posibil să fiu realist. Am stat foarte mult timp cu francezi, am stat cu algerieni, cu marocani, cu albanezi. Și cei mai cu coloană vertebrală mi s-au părut ruși și dintr-o bucată. Am prieteni care au exploatare de diamante și aur în Africa de Sud. Încerc cât de mult posibil să nu apelez la absolut nimic. Pentru că vrei să strici o prietenie, apelează, cere-le bani. Sau cere ceva care... Da, păi, și încerc prietenia, oamenii care pot să mă ajute să evoluez sau să evoluați pe lângă ei, să mi las acolo, să-mi las loc de bună ziua orice ar fi. Adică să-mi las, nu știu, obrazul nepătat. Am prieteni la care aș putea apela să stau foarte bine. Nu, lasă că mai e un pic, nu... Dar nu vreau să-mi las loc de bună ziua când ies afară să-mi dea o idee, poate. Unul dintre ei mi-a spus: te aștept și indiferent ce ar fi, te ajut de la A la Z. Pentru că îmi știe caracterul, mă știe de mic. Taică mi-a lucrat, a avut grijă, el a făcut o urbanizație la noi acolo, case. Are vreo 87 de case construite, dintre care date și doamnei Ania Blandiana, mai mult lume. Așa. Și omul foarte inteligent, a evoluat. Ușor, până a ajuns în Africa de Sud și a făcut firmă de exploatare de diamante și aur. Și e foarte ok. Are certificatele în Belgia, unde să... De Gia. Da. Deci ce să zic? Îți urez succes, Mulțumesc, putere, mulțumesc. sănătate. Mulțumesc, asta e cea mai importantă. Cea mai importantă. Liberare ușoară. Să rămâne, mulțumesc frumos. La toată lumea doresc lucrul ăsta.